Salut chinezii mei, salut și românilor, ce mai faceți? Vă pup și pe ăștia care sunteți nici. Stai să-mi pun ochelari mai bine, că e foarte norat afară. Vă pup pe toți, bine ați venit la un nou vlog. Astăzi o să fac hot pot. Ce este hot pot, cum se prepară. Aici în România sunt doar câteva restaurante de hot pot, dar să zic 90% din restaurantele astea, câteva care sunt, nici măcar nu au meniu în limba română. Adică atât de nepopular este. Când în Franța, Germania, Spania, stați așa să-mi dau ochelarii jos să mă vedeți și voi mai bine. Când în Spania, Germania, Franța, Italia, Elveția, în toate statele astea e ceva destul de comun, acum mai nou. Acum o să mă duc să iau ingredientele și apoi ne vedem cu toți în bucătărie. Vă pup, ceau! Și nu uitați că dacă mai doriți rețete de genul sau să fac un fel de DJ China Cooking Show, ar merge. Chiar și cu câte un invitat, cu vreun prieten sau cu cine știe, poate cu Călătescu, cu ăștia. Cu cine mai e? Cu Bontea, ăștia de pe la Masterchef. În fine, n-ajungem noi până acolo, mai întâi să vedem cum ne iese asta cu hot pot și vedem. Am ajuns băieți la magazin și o să facem cumpărăturile. Trebuie să așteptăm că îi permit doar un număr foarte limitat de persoane și din păcate e fur. Am stat la coadă și acum eu urmez. Îți ia temperatura, îți spune anumite chestii la intrare. Acum o să pregătim preparatele pentru hot pot. Nu știu de ce sunt așa rușinos, că de obicei nu sunt așa. Foarte interesant la acești șurimi este că fiecare șurim în parte este înfoliat cu o protecție. Poate că asta era diferența între ea mai scump și ea mai ieftin. Posibil. Acum așteptăm să se spere. Asta s-a spărat. O spărăm și pasta. Rugăm și pasta. Hai și cu asta. Hai mă, spărați-vă. V-am adus aici la... Uite mă, am adus aici la termen și nu vor să se spere, uite. Voi voiați la Diverti, a? Bine. Lasă că vedeți voi unde vă duc. Bun, șmecherii mei, acum că am pregătit toate ingredientele pentru hot pot, acum o să facem cel mai important lucru. O supă este din China, adusă de un prieten de-al meu recent și adică nu vă gândiți că a venit recent din China și că are nu știu ce nebunie, că nu are. Sau poate are că când a venit, că virgulă când a venit ieri m-am simțit cam rău. Și eu și mama și toată lumea. În fine. Acum o să vă arăt cum se face supa, compoziția, nu știu cum îi vreți voi să-i spuneți. O să vă arăt acum cum se face. Ok băieți, acesta este un vas special pentru hot pot. O să pun niște apă în el, pentru că are două compartimente. Bine, în mod normal, dacă preparam acest sos nu se pune apă, dar noi avem aceste trei sosuri. Acesta este din China, adus, bam. Și astea două sunt luate de la magazinul unde am fost astăzi, de la Oriental. Toate sunt picante. Mie așa îmi place să mănânc. Dacă o parte este pentru supa picantă și cealaltă parte este pentru persoanele care nu preferă neapărat să mănânce picant.
De obicei legumele se pun în partea nepicantă, dar noi, pentru că suntem mai picanți, să zic așa, o să punem în ambele părți 2 sosuri picante, doar că diferite. Unul din China și celălalt de aici, de la Oriental Market. Așa, băgăm ăsta în priză. Toate culorile. Începe să fiarbă ușor, ușor. Acum vom adăuga pachetul din China. Acum am văzut că scrie pe ea gen un fel de atenție. Nu știu să citesc în chineză, dar văd că este din Chongqing. Și dacă ceva vine din Chongqing, mai ales hotpot-ul, acolo este cel mai picant hotpot pe care puteți să-l găsiți. Sunt ingrediente pe care am pus acolo în acolo. Cum spun zucchini. Cum am zis, e zucchini de fapt faină. Ok, înțelegeți. Da. Nu știu ce, dar o desfac. Nu e rea, e un fel de Fanta combinată cu, nici nu știu, cu Schweppes sau nu știu, să ne apucăm să mâncăm. Am băgat lotus, am băgat tot, am băgat fried tofu, care e un fel de tofu prăjit, am pus cartofi cu morcovi care erau aici și pătrunjelul este pentru sos, unde l-am amestecat. Spaghetele de obicei se bagă la final. Și băgăm și niște salată. Să fie. Ambele sunt picante, așa că nu contează. Da, e de bine ce se întâmplă aici, îmi convine. Urmează creveții. De aici să nu uităm că putem să controlăm oricând intensitatea căldurii, focului, să zic. Să luăm și o bucată de vită de asta. Asta e vită de aia încălțată, băi. Rămân normal 15 secunde, doar că nu e setarea maxim. Așa că să o las vreo, nu știu, 30 de secunde să fie în timp util. Carnea nu era la gust, e chiar foarte bună și foarte fragedă, doar că nu știu, nu vreau eu să mănânc crudă. Să vedem prima înghițitură. Bun. Da, nene, da, e ce trebuie. Am luat și un mic cartof. Să vedem dacă e gata. Nu e gata. Mai trebuie lăsat. Da. Sunt curios dacă ați mai auzit de, sau dacă ați mai văzut, dacă știți de felul acesta de mâncare, care de fapt, na, cum am și spus, nu e un fel de mâncare, e mai mult un stil de a mânca. E foarte popular în China și în ultimii ani a început să fie extrem de popular și în țările din vest. În fine, ia să băgăm și noi crevetele astea. Îl băgăm așa puțin în the dipping sauce. Good. Foarte good. Contează mult și ingredientele pe care le pui. Sincer să fiu, un ingredient care îmi place mie foarte mult să-l pun în hotpot este cartoful. Cu cât este mai mult, cu atât se face și mai bun. Stăm un cartof. Da.
A sosit timpul cartofului. De aia să facem și un... De fapt și ceva, o să-mi desfac... Sincer, aș încerca asta, nu știu de ce. Face așa. Și ce scrie aici? Nu vrei să știți. Santal de mere. Asta scrie. Dovrețelul nu e gata. Morcovul să-l vedem. Da. Dacă mănânci mult morcov, și că vezi mai bine. Voi cum vedeți? Eu văd 16:9. Încă îmi fac ochi spaghetele astea. N-a textură, nene. N-a textură spaghetele astea de orez. Acesta este fried tofu. E tofu prăjit. Prima dată încercăm fără sos. Asta e regula. Prima dată încerci fără sos, vezi dacă îți place, dacă nu. Și apoi încerci cu sos. A few moments later. Foarte bun. A few moments later. Super bun. Urmează să degust un surimi de ăsta nebun. Crab stick. Da, nu e foc, știu. Îl băgăm aici. Sacapaca, mici, Vicky. Giunca pana. Bine, vă dați seama că cât am mâncat, chiar nu mai pot. Bă, sincer să fiu, acum nu-mi dau seama că trebuia prima dată să mănânc fără sos, dar acum n-am. Hai. Da. Da, 3 de da. Nu e rău. Chiar foarte bun. Bine. A doua cea mai importantă chestie este sosul. Aici. Hot pot dips de sosuri. Dar cel mai popular este sosul de susan. Un dovrecel. Zucchini, mă, zucchini. Ce bună e brânzica asta cu pâinică. Bună rău. Asta a fost videoclipul meu despre hotpot, sper că v-a plăcut. Sper că o să încercați hotpot acum că l-ați văzut. Dacă nu, nicio problemă, încercați ce vreți voi. Nu uitați, like, subscribe, share, com și ce vreți voi. Hai, vă pup. Ciao.